În episodul de astăzi ne vom uita împreună la cele mai creepy întâmplări 100% reale cu aplicația Uber. În cazul în care nu știți, băieți și fete, Uber este o aplicație ca un fel de taxi, adică chemi o mașină să te ducă din punctul A în punctul B. Și dacă, în general, pe Uber nu se întâmplă mare chestie, există niște oameni, din păcate, care au avut niște experiențe mai puțin plăcute, să spunem așa, cu această aplicație. Iar noi vom reacționa la două povești de genul, băieți și fete, două povești horror cu Uber. Hai să vedem care-i treaba și de ce se numesc horror, adică ce s-a întâmplat atât de horror. Că bănuiesc că o chestie nașpa care ți se poate întâmpla mai des ar fi ca șoferul să fie nesimțit cu tine sau ceva de genul, care nu mi se pare o chestie chiar atât de horror, știi? Adică să-ți dea așa o privire de aia nu mi se pare o chestie horror. Să bănuiesc că, na, aceste povesti au ajuns aici pentru că erau mult mai mult decât atâta, decât o jignire, decât o nesimțire, ceva. Hai să vedem, băi și fete. Let's go. In the year 2014, Anul 2014, ok, mamă, dar stai, de cât timp e videoclipul ăsta? Din 2016, ok. frequently used the app Uber because I wasn't able to drive for 12 months due to some DUI charges. Ok, bun, deci băiatul ăsta care a trimis prima poveste, el folosea Uber că i s-a luat permisul. 12 luni, cine știe ce, Doamne ferește, a făcut. Just a stupid mistake overall. Dar o greșeală stupidă, greșeală There's this stupidă. nightclub bar in my town that I would sometimes go to on the weekends with my friends. Sometimes I would get a ride home with a designated driver if we had one, and sometimes we would catch an Uber. Ok, și na, el se ducea ca un om normal la un bar cu prietenii lui. Câteodată, dacă era vreun prieten acolo care nu a consumat alcool și putea să-i ducă acasă, îi ducea acasă. Dacă n-aveau, chema un Uber, logic, nu? This night I wasn't feeling too great, so I left a little early. Deci și că bun, și a ajuns în această noapte, da, noapte din 2014, și nu se simțea prea bine, așa că a plecat mai repede decât ceilalți prieteni. Between 1 and 2 in the morning. Undeva pe la ora 1-2 dimineața. Asta era de vreme pentru băiatul ăsta. It was way too cold to walk home, so I called for an Uber. A guy nearby named Alex popped up, and I gotta be honest, he was a little creepy looking. He was older, didn't really smile in his picture, and he had a grayish goatee with a black beanie cap on. Bun, a chemat un Uber și a venit un băiat pe nume Alex, care cică era așa mai... nu, era mai bătrân, cică, și, nu știu, îți dădea așa un vibe ciudat. Parcă se comporta ciudat. Away, so I didn't really care. It said he had a Chevy Malibu, which sounded nice, so I Bun, și avea ceva mașină Chevy Malibu. requested he come pick me up. Chevrolet, cred. I waited on the bench outside the club next to the bouncer, who stood still like a statue, hands folded together. About 5 minutes later, a silver 2003 or something Chevy Malibu pulled up in front of the club. Bun, ăla a așteptat acolo vreo 5 minute și după a venit Uber-ul. A venit mașina de la Uber. I stood up, a bit disappointed. It was such an old, ratty-looking car. Bun, deci ideea era că Chevy Malibu, habar n-am care treaba cu mașina asta, probabil acolo ceva în America, este o mașină tare, doar că asta era o mașină foarte veche, știi, era un Chevy Malibu din 2003. Mai veche decât mine, chiar putem spune. The guy didn't call me over or honk or anything. He just waited by the curb. Deci că ăla doar a așteptat, mamă, bă, să nu se fi băgat în mașina greșită, fraților. Depinde că e și chestia asta, dacă cumva ăla de la Uber folosește o mașină foarte basic, în România Dacia Logan gen, cine știe, poate te bagi în altă Dacia Logan, sunt Dacia Logan peste tot. I got up and entered the back seat of the car. Bun, a intrat în spate la băiatul ăla. Right away, things got uncomfortable. He didn't say hello, he didn't shake my hand. Ce că nu mi-a zis hello, n-a dat mâna cu mine, n-a făcut nimica. Even turned his head to look at me. Nici măcar nu s-a uitat în spate, bro, să vadă dacă a intrat cineva în mașină. All he said was in a very quiet voice, "Where are you headed?" To Ce which că I replied with my address. și m-a întrebat unde te duc și a zis adresa. He began moving down Main Street, but in the wrong direction of my house. I told him this, and he turned left at the next intersection. Now we were moving away from the main roads and down the quieter residential areas. Mamă, deci că i-a zis unde să se ducă, i-a zis adresa de la casa lui și ăsta, fraților, ci că s-a dus în cealaltă parte. Și ăsta i-a zis, bă, vezi că casa mea e în cealaltă parte. Ăsta a făcut stânga și ci că deja plecau de pe drumurile principale din oraș. Deja se duceau așa prin zona aia unde, cine știe. He put my address into his phone, so I felt really strange. I didn't know if he was expecting me to direct him or not. Da, era... Bă, dar stai, frăților, bă, uite, bă, eu cred că ăsta n-a intrat în Uber, băi și fete. Eu cred că ăsta n-a intrat în Uber. Pentru că la Uber scrie adresa unde trebuie să te ducă. Știi ce zic? Și, na, lui ăsta îi se părea foarte ciudat că, bă, de ce mă întreb pe mine și trebuie să zic eu unde să mă duci când ai GPS-ul și ai ăla pe... cum îi spune? Ai pe aplicație. I ended up putting my address into my own phone so he could listen. When the GPS said turn left down the next street, he completely missed it.
I made a confused hand gesture. He noticed it and said, I just gotta make a quick stop, don't worry, I'll give you a discount. Ok, băi și fete, deși că ăsta era foarte panicat, tovarășul nostru, și a zis că, bă, dacă ciudatul ăsta nu văd că are aplicația unde zice unde se ducă GPS-ul, Waze-ul, și a pus el pe telefon GPS și Waze, știi? Și, na, odată știți, băi și fete, că la Waze e aia cu voce. Și când i-a zis aia să facă stânga, el n-a făcut stânga. Și el era, bă, ce faci, mă, bă, tu mă duci acasă sau ce faci? Și el a zis că, stai puțin, că trebuie să mă opresc undeva, stai liniștit, o să-ți fac un discount. Ce discount? Even though I was drunk, I still knew something bad was going on. Deci că ăsta era și puțin beat și tot știa că, băi, ceva neregulă cu băiatul ăsta. Then, that's when I noticed the handgun sticking out from his middle glove box next to him. Bro, avea o armă. Ok, în America, am zis, băi, și fetă, e moarte acolo. În America, na, nu e mare chestie să ai o armă. By now, I was trying to figure out how to get out of this car. At the next red light, I tried the door handle very quietly, but it wouldn't open. Mamă, deci știi că când s-a oprit pentru roșu, a încercat să iasă din mașină, dar nenorocitul a închis ușile. I saw that the child lock was on, and from this point forward, my heart was racing. The man was driving us far out of the direction of my house. We must have been 2 towns over by now. Mamă, deci știi că s-au dus, băi și fete, la kilometri de casa lui. I was getting desperate. I couldn't call the cops because I didn't know what this guy might do. Și că nici măcar nu putea să sune la poliție. I figured my best option would be attempting to flick the child lock switch next to him by the front seats. I had to somehow slide over to the opposite side of the back seat behind him without him noticing. This was one of the most tense moments of my life. I locked my sight on his head through the rearview mirror, making sure he wasn't looking. Ok, băi și fete, acum voia să facă ceva. Se uita se uita în oglindă să vadă dacă ăsta, deci bă, băi și fete, efectiv ăsta nu-l băga până în seamă. Și acum, având în vedere că l-are arma aici, tu ce poți să faci până la urmă, nu? Ce poți să-i faci la ăsta? N-ai ce să-i faci. I very casually slid behind him. Thankfully, he didn't notice. Now came the scariest part. I had to reach for the button up front at the next red light before he could do anything. Ok, și el într-un fel, fraților, gen ăsta avea, știți că la mașină e chestia în sus pentru copii, să nu cumva se deschidă copiii în timp ce merge mașina, și ăsta voia să deblocheze chestia aia, da? Ca să ajungă la următorul roșu și să iasă din mașină. Asta era planul lui. Hai să vedem dacă bănesc că a reușit, având de vedere că ne zice povestea. Each light we passed, I felt more and more tension build up as I was waiting for one of them to turn yellow. And eventually, one finally did. Mamă, ok, băi, și fete, tot ieșeau de semafoare și la un moment dat a venit roșu. Hai. He slowed the car at an intersection that would usually be busy during daylight hours. It was a perfect escape point. The car came to a stop. I knew this light wasn't very long, so I had to be quick. Bun, deci el a ajuns aici la ceva intersecție, știa că semaforul nu durează mult, așa că trebuia să se grăbească, haide. A car was stopped at the opposite side of the intersection, which made me feel a little better. With all of my courage, I reached my hand up to the lit up child lock button, and I must have startled him because he jumped 2 inches out from his seat. He screamed at me, and as I feared he would, he went for the gun right next to him. Mamă, băi, și fete, deși că ăsta a pus mâna acolo, ăla s-a speriat, a zis, a început să țipe la el și a vrut să-și pună mâna pe armă. I was able to open the door and flee to the nearby Cadillac Escalade, where I banged on their windows asking for help. Bro, mamă, de ăsta a reușit să iasă rapid, deci a dat aia rapid, a reușit să iasă din mașină și după a venit fix lângă, era altă mașină, ceva Cadillac, și bătea la ăia în geam. They drove off, completely avoiding me. But mamă, și ei au luat-o la fugă, bă, logic, adică eu nu știu ce se aștepta băiatul ăsta, mereu. Dacă mergeam cu mașina și la un moment dat venea unul și bătea, ajută-mă, plecam, îmi pare rău, frățioară. Didn't matter because the man in his Chevy Malibu was already gone down the block. I ran into a nearby grocery store. Ok, și ăla a plecat, open cică. 24 hours, where I called a taxi this time. This was a very sobering experience because I don't remember being drunk at all in that store or during the taxi ride home. Bun, și asta a fost povestea, băi și fete, gen... Na, bă, putea să fie și mai horror, dar e bine, mamă, dar ciudatul ăla, bro. I reported the driver to Uber, who said they would escalate the situation to the authorities. It wasn't until a whole week later that an officer finally showed up at my front door for some questioning. And that was the end of that.
Mamă, deci că a dat report la Uber, la ăsta și a zis că o să zică la poliție și peste o săptămână a venit ceva ofițer de poliție la ușa lui. No idea what became of that guy, but I've never used an Uber since. As a former Uber driver, I've dealt with a whole bunch of unpleasant characters, from the drunken groups of friends on Saturday nights, to the people who pretend to be handicapped to get free rides. But every so often, you may pick up somebody who can just be classified as a straight-up creep. Ok, bun, deci asta este un Uber rider, băi, adică e un șofer, e de pe cealaltă parte. I picked up a few of these guys, but never one quite as bad as a guy named Tom. Bun, și că a avut o felul de clienți, însă cel mai rău a fost unul Tom. Tom, cică cel mai rău client. It was a Friday night in December, one of the coldest nights of the year. I had nothing to do, so I figured I'd do some late night pickups. This was 2 years ago. I was 18 and had a new Honda Accord. Acum 2 ani, avea 18 ani, deci tot în 2014 s-a întâmplat asta, undeva în decembrie, când era foarte frig. Era noaptea, n-avea ce să facă, a zis, bai să fac niște Uber. My parents kind of spoiled me a bit. I was a very skinny 18-year-old though. That's why my dad told me to always keep a blade in my car, because you never know what kind of nuts are getting into the car. Ok, bun, și că el era un băiat așa foarte, foarte slăbuț, foarte inocent, adică, na, nu, cum îi zice, nu părea el atât de fioros și întotdeauna fraților avea un cuțit la el în mașină. V-am zis, băi, și fete, în America, băi, acolo trebuie să ai pistoale, veni să te aperi de aia. A guy named Tom popped up a couple miles away. A venit un băiat, Tom. A major shopping area. I responded to his request and started driving in that direction. I pulled up in front of the shopping center where I saw a group of teenagers hanging out. It looked like trouble. I hoped this Tom guy wasn't part of this group. A bunch of them looked at me in my car as I slowly passed. Eventually I just hit the gas and went further into the parking lot of the shopping center. Ok, bun, și a ajuns la acest mall, pentru că la shopping center-ul ăsta, la mall-ul ăsta, de acolo trebuia să fie luat Tom. A văzut un grup de adolescenți, zicea, mamă, sper să nu fie ăștia, nu știu ce, și ăsta s-a dus în parcare. I did 2 laps around the whole parking lot until I finally noticed through my left mirror somebody approaching my car from behind. I rolled down my window and called out Tom, and he called back yes. Oh, a zis Tom? Da, ci că venea unul. I told him to hop in. I had to repeat myself 3 times, and given that all I was saying was hop in very clearly, made the situation very weird from the start. Ok, și ci că băiatul avea o problemă, ăla îi zicea urcă, urcă, urcă. I-a zis de 3 ori să urce și abia a 3-a oară a urcat. Frățiorul Tom nu era cu limba engleză, cine știe? Haideți băi să nu fim răi. The 4th time he finally understood me and walked slowly around the să nu fim răi băi și vede cu frățiorul Tom, nu? Usually the people I picked up would sit diagonally from me, which is what I preferred. When people sat right behind me, it just made me a little paranoid sometimes, especially when the person seemed kind of creepy. This guy was old. He had to be in his upper 40s. Deci că băiatul ăsta era trecut de 40 de ani. Ok. I asked him. Ce că unde? L-am întrebat. He told me an address, which I entered into my phone. By his voice, I could tell he was a very heavy smoker. Come to think of it, my car was starting to smell like cigarettes too. Ok, bun, a început mașina să-i miroasă a țigări, deci că ăsta era un fumător, că se vedea după vocea lui. The address he gave me was 10 miles away, which was fine, since it meant I'd be making more money. I tried making small talk initially, which didn't work out too well. Bun, și na, ăsta era la 10 mile, care înseamnă vreo 15 km, băi și fete, deci nu chiar 15, 13-14 km. Deci, na, ideea era că avea mult de mers și a încercat, na, ca orice șofer, ok, ca să lase un tips, ceva, să încearcă să vorbească ceva cu el, dar nu prea a ieșit. If I would ask him a yes or no question, sometimes he would just mumble, and any other questions led to dry responses. I stopped talking when he completely ignored one of my questions. That was within just 5 miles. There was still 5 to go. By the 6-mile mark, things started getting uneasy in there. Bun, deci deja a trecut de jumătatea drumului și situația a devenit mai ciudată. I was afraid to look into the rearview mirror because I was so sure that he was staring at me. Deci că el stătea, așa cum zice, băi și fete, el stătea la volan și avea impresia că ăla se holbează la el. Era frică să se uite în oglinda retrovizoare pentru că știa că o să-l vadă pe ăla. I took a quick half-second glance and saw I was right. Ăla se holba la el. He was in fact staring at me. Se holba la el. Ok, bă, și fete, na, cine știe.
My body forced my foot down heavier on the gas. I wanted this ride to be over sooner. By the 8-mile mark, I started to realize we were in the middle of nowhere. Mamă, și-a dat seama, băi, și fete spre sfârșitul cursei, că, bă, am ajuns într-un loc în mijlocul pustietății. We're on basically a deserted street with woods on either side and occasional buildings. I was growing suspicious now as to where this address he told me actually was. So, while driving, I dragged my finger across my phone to slide the map in the direction of the address. It seemed to lead to a dead-end street with no surrounding streets nearby. I was getting more and more nervous with each passing minute now. I shot a glance back up again at the mirror, and he was still watching me. I finally summed up the courage to ask him if the address he gave me was of his house. Bun, deci deja, băi, și fete, uite, era pe aici, era prin pădure și l-a întrebat pe ăsta, bă, da, aici stai tu, aici e casa ta, de ce am venit în mijlocul pustietății? There was silence for a few moments, and I thought he was once again going to ignore me, or possibly didn't hear me. But 5 seconds later, he finally answered yes. Da, a zis da. There was less than a mile left in the drive now. Ok, mai era doar o milă, 1 kilometru și un pic. Haide, frăților, că poți, haide că Still poți! surrounded by nothing but woods with the occasional empty-looking building. I was approaching the dead-end street that the address he gave me resided on, hoping some houses would come into sight. Ce că el atât de mult se ruga ca prin pădurea asta să fie vreun mic sătuc, să vadă mai multe case, nu să fie doar castel ăsta. As the street came up, I slowed down so I could get a good look of it. But nothing could be seen. Nu se vedea nimica. Just pitch blackness. I could only imagine why he wanted to get me out here alone, so far away from anybody or anything. Asta credea că vrea să-i facă rău omul ăsta. De ce-i veni aici? I casually kept driving, pretending like I missed it, hoping he wouldn't notice. Mamă, deci băi și fete, el a ajuns, fiți atenți, el a ajuns la destinație, dar destinația era pe drum, pe autostradă, pe un drum, nu era casa lui ăla. Ăsta nici măcar nu știa ce să facă, să oprească, să nu știu ce, dar n-a oprit. S-a dus, ca și cum se preface că a uitat, că pur și simplu, a trecut pe lângă și hai să vedem dacă ăla a zis ceva. But he did. Instantly, he hopped out of his seat and yelled at me to turn around. Ce că mi-a zis să mă întorc, a țipat la mine să mă întorc. Honestly, I felt like my life was on the line, so I apologized and did a quick 3-point turn. Ce că mi-a zis să-mi cer scuze? As I was reapproaching the dead-end street, I dug my hands into the netting compartment on the side of my seat where I kept my blade. Ok, bun, și a pus mâna acolo la cuțit. Cine știe ce se întâmpla, America, repet. I very quietly flicked the blade open and held it tight in my right hand, ready. Și a deschis briceagul lama și ci că cu o mână conducea și cu o mână avea lama asta. Cine știe, băi, și v-am zis America, e pur și simplu măsuri de siguranță. To use it. I turned down the dead-end road with my headlights now displaying just what I thought I would see. Nothing but trees on either side. A ajuns. I made it to the end of the road, not a single house or building on the road. Nu era nicio casă, nu era nimica. I just knew something was about to Știam că e ceva ciudat aici. down. I was just trying to physically and mentally prepare myself for it. Suddenly he said in as soft as a voice as he probably could, "Thanks for the ride." I wasn't even thinking about money at this point. Bun, ăla i-a zis, mulțumesc pentru cursă. He opened his door, but before stepping out, he said, "Could you get out of the car for a second? I need help carrying my bag. I have a bad back." Oh my god. Mamă, băi, și vedeți și că a deschis ușa, trebuia să iasă afară și înainte să iasă afară i-a zis, poți să ieși și tu afară cu mine? Trebuie să-mi car geanta, mă doare spatele. Mamă. But he didn't have a bag. I knew he didn't. Mamă, dar n-avea nicio geantă, aoleu. He didn't come in with one. I replied, yeah, sure, let yourself out and I'll help you in a sec. Ok, mamă, hai că am râs mintea, mamă, speram să nu zică ceva, băi, și gen, asta și făcut și eu. I-a zis, da, sigur, hai, ieși afară că ieși eu, gen, ieși tu afară că după am dat tare, ești nebun. The shakiness in my voice was too obvious. What happened next, I never imagined would have happened. Ce s-a întâmplat mai departe, nu știam cum să se întâmple, ci că ăla și-a dat seama că e frică, pentru că, ăsta a povestit că așa, dar el vă dați seama, era acolo, da, ieși afară, era căcat pe el. All of a sudden, I felt pressure on my neck. It took me at least a second before I could realize he was choking me from the back seat. Bro, i-a pus mâna pe cât voia să sufoce.
Immediately, I drilled the blade into his left arm, and he screamed in pain, Bro, a luat cuțitul și i-a băgat în mâna stângă. Mamă, băi! releasing his grip on my neck. He fell out of the car and onto the street. And Mamă, și mamă, ce noroc a avut. A picat din mașină și a picat, cum îi zice, pe I stradă. took that opportunity to turn the car around and practically floor it down the street until I returned to a busy road. Mamă, și după a plecat cu mașina. Bă, ce noroc a avut, fraților, cu cuțitul ăla. Mamă. I actually didn't end up calling the cops. I was just too scared to do anything Mamă, deci nici măcar n-a sunat la poliție, era prea panicat. but drive home. And by the time I got home, I just wanted to go to sleep and forget about it. Needless to say, I resigned from my Uber driving days after this incident. Și atunci și-a dat demisia. Mamă, fraților. Bă, ce credeți că s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi avut cuțitul ăla? Mamă, aici s-a terminat, băi și fete. Scrieți la comentarii ce credeți că s-ar fi întâmplat dacă băiatul ăsta n-ar fi avut cuțitul.